Așadar, alături de mine se află doamna Cornelia Bădescu, pe care vreau să o salut și să-i mulțumesc că suntem împreună astăzi. Bună ziua și mie îmi pare bine să vă cunosc și mulțumesc pentru invitație. Aveți experiență de peste 20 de ani în această industrie a dezinfectanților și de când a început pandemia suntem tare atenți la ce produse cumpărăm și în mod deosebit să le avem atât în mașină cât și în casă. De ce ar trebui să folosim produse dezinfectante? Produsele dezinfectante sunt cele mai bune metode de a ne apăra de germenii patogeni, de bacterii, virusuri, fungi, candidoze, pe care bănuiesc de care ați auzit, și mai nou, așa zisă vedetă, coronavirusul, SARS-CoV-2. Ele sunt extrem de importante pentru că ne pot salva viața. Profilaxia este, să știți, cea mai bună metodă de protecție, deoarece utilizarea produselor dezinfectante, pe lângă faptul că ne ajută să trecem peste anumite, să zicem, neplăceri provocate de aceste minuscule microorganisme, dar există situații în care realmente ne salvează viața. Produsele dezinfectante au fost cunoscute în special în domeniul profesional, până nu de mult, să zicem. Utilizate de către unitățile sanitare, de către spitale, care erau clienții noștri fideli, cabinetele de medicină dentară, cabinetele de înfrumusețare, saloanele de înfrumusețare. Să știți că folosesc de foarte multă vreme produsele dezinfectante. În 2007 a intrat în vigoare un ordin al Ministerului Sănătății care prevede utilizarea produselor dezinfectante la același nivel cu produsele utilizate în domeniul medical și în cabinetele de înfrumusețare. O veste foarte bună pentru consumatori. Da, să știți că produsele noastre, ce pot să spun, sunt foarte des întâlnite în numeroase saloane. Și, bineînțeles, domeniul privat, clinicile private, dar, să zic, de anul acesta s-a observat o intensificare a utilizării lor în domeniul casnic, în domeniul colectivităților, al persoanelor fizice. Avem foarte multe cereri pe magazinul online, dar și la sediul nostru. Și cred că și alte firme care se ocupă cu produse dezinfectante au această cerere, au avut, să zicem, și au în continuare această cerere crescută, deoarece populația a înțeles că este foarte important să ne protejăm. Vrem să știm, ne protejăm, dar exact de ce? Care sunt acei agenți patogeni mai periculoși și greu de inactivat? Este foarte interesant întrebarea de ce. O să vi se pară poate puțin ciudat, dar să știți că agenții patogeni periculoși sunt ușor de inactivat de către produsele dezinfectante care sunt testate, care sunt avizate. Și dau un exemplu. Sunt produse care au activitate asupra virusurilor, care știm foarte bine cât sunt de periculoase. Virusurile se inactivează sau sunt distruse, să zicem, foarte ușor de către produsele dezinfectante și cu preponderență cele care conțin alcooli. Coronavirusul face parte din această categorie, este foarte ușor de inactivat. În produsele pe care noi le punem pe piață, inactivează coronavirusul în 15 secunde. Există germeni patogeni mai puțin cunoscuți sau mai puțin întâlniți, cum ar fi micobacteriile, care provoacă boala denumită tuberculoză. Aici, spre exemplu, sunt utilizate produse și pe bază de alcool, dar există și produse concentrate care se diluează, nu sunt la fel de rapide, dar sunt mai eficiente pentru distrugerea acestui germen, care este foarte periculos. Există foarte multe alte tipuri de microorganisme, cum ar fi bacteriile, stafilococul aureus, pe care îl întâlnim foarte des pe suprafețe, în zonele alimentare, unde există în industria alimentară, zonele de hoteliere,
sau alte tipuri de germeni, cum ar fi candidozele. Ele sunt ușor de inactivat de către produsele dezinfectante. OMS spune că un dezinfectant bun trebuie să conțină peste 70% alcool. De ce? Și noi știm că alcoolul cumva afectează pielea noastră. OMS a dat publicității această rețetă pentru produsele dezinfectante cu un conținut de peste 70%, pentru că aceste produse care conțin un procent mare de alcooli au fost testate ca fiind foarte eficiente asupra virusurilor. Fiind necesară o cantitate foarte mare de dezinfectante, mult mai mare peste necesarul obișnuit, au creat oarecum facilitatea a numeroase companii care să producă un produs dezinfectant cu o compoziție sigură și nu foarte complicată. De ce? Pentru că sunt companiile care au experiență în domeniu și care folosesc o cantitate mult mai mică de dezinfectant, și este și cazul companiei pe care eu o reprezint, dar care conțin și alte ingrediente și au rolul de a crește capacitatea produsului de a inactiva germenii patogeni, respectiv virusurile, că acesta este targetul din ziua de astăzi, targetul fiind SARS-CoV-2. Deci, pentru a ușura, să zicem, oarecum punerea pe piață a unei cantități mari de produse, datorită cererii imense care a fost, și vă spun din experiență că a fost realmente foarte mare. Au fost momente în care efectiv nu au existat pe piață produse dezinfectante și asta mai ales la începutul pandemiei s-a întâmplat. Produsul nostru cel mai cunoscut, care conține o cantitate de sub 50% alcooli, dar care este extrem de eficient asupra microorganismelor și asupra virusurilor, are o acțiune de 15 secunde. Deci acest lucru a fost creat tocmai pentru a proteja persoanele de efectul potențial alergen al produselor care conțin o cantitate mare de alcooli și suprafețele, bineînțeles. S-a pus foarte mult accent pe modul în care ne spălăm pe mâini și durata acestui proces. Spălatul pe mâini cu apă și săpun îndepărtează agenții patogeni la fel de eficient? Spălatul cu apă și săpun este practic o etapă din îndepărtarea germenilor patogeni. Spălatul cu apă și săpun îndepărtează cam 80% din germenii tranzitorii existenți pe piele, dar nu inactivează în totalitate agenții patogeni. Acest lucru, diferența aceasta care pare poate mică de 20%, este esențială, să știți, și asigură practic siguranța în cazul în care, spre exemplu, există necesitatea, în cazul zilelor noastre cu această infecție, cu acest virus care în sfârșit este extrem de întâlnit, pentru a ne dezinfecta suprafețele și mâinile, pentru a ne dezinfecta, spre exemplu, suprafețele pe care le atingem în mod frecvent. Aici este foarte important să aplicăm produsul dezinfectant pe suprafețele cum ar fi clanțe, mânere, telefoane, laptopuri, birouri și tot ce atingem în fiecare zi. Deci suprafețele pe care le utilizăm zi de zi, în mod frecvent. Care sunt domeniile de activitate unde se pot folosi dezinfectanții pe bază de alcool? Aproape toate domeniile. O veste minunată. Da. De ce? Pentru că ei sunt foarte plăcuți la utilizare, sunt producători, cum este și cazul nostru, care introduc și alte ingrediente, parfumuri sau substanțe care fac mult mai plăcută utilizarea produsului,
care reduc practic nivelul de iritabilitate și, bineînțeles că acest rol îl are și procentul scăzut de alcooli. Contează foarte mult, să știți, calitatea alcoolilor. Pentru că nu orice produs care conține alcool este la fel, chiar dacă, să zicem, conține un anumit tip de alcool, este de aceeași calitate cu alt produs. Deci ingredientul, substanța activă, poate fi achiziționată din mai multe locuri. Și deci putem folosi aproape oriunde, atât pe suprafețe, dar și pe mâini și piele. Produsele pe bază de alcool sunt foarte ușor de utilizat și au un grad de toxicitate foarte scăzut. Știm că sunt dezinfectanți pe bază de alcool, cum am vorbit până acum, dar și pe bază de clor. Când se cer, ce e pe bază de clor? Produsele care conțin clor sunt denumiți de foarte multe ori dezinfectanți universali. Pentru că pot fi folosiți în foarte multe domenii și arii de aplicare, să zicem. Diferența este că produsele pe bază de clor sunt în general produse concentrate care trebuie diluate. Bineînțeles că nu se folosesc pe mâini și piele, da? Deci vorbim de dezinfecția suprafețelor și se recomandă utilizarea produselor pe bază de clor la dezinfecția suprafețelor mari, pardoselilor, mobilierului în domeniul, spre exemplu, în domeniul medical, dar și în industria alimentară. Se recomandă produse care conțin clor. Și dacă vorbim de clor, sunt foarte multe derivate ale clorului. Există, spre exemplu, produsul pe care noi îl fabricăm în România, deci este un produs biocid pe care îl fabricăm în România de peste 10 ani și care este prezent pe piață atât în instituțiile sanitare cât și în alte industrii. Este un produs concentrat care conține ingrediente mai moderne și care, de ce vă spun mai moderne? Din punct de vedere chimic vorbind, ca formulă, pentru că eficiența și stabilitatea este foarte mare. Produsele pe bază de clor sunt cunoscute ca fiind instabile și având un termen de valabilitate mai redus. Produsele acestea, în categoria care intră și produsul nostru, spre exemplu, are un termen de valabilitate de 3 ani în forma concentrată, așa cum este fabricat. Deci este recomandat la dezinfecția suprafețelor mari, lavabile și în foarte multe industrii de la zona medicală, deci de la domeniul medical, profesional, să zicem, la colectivități, populație și industria hotelieră, restaurante, săli de sport. Deci este o arie foarte mare, extinsă. La începutul pandemiei circulau foarte multe filmulețe care ne învățau cum să ne spălăm corect pe mânuțe. Ce ar trebui să știm despre folosirea dezinfectanților? Cum îi putem folosi corect astfel încât să fie eficienți pe mâinile noastre? Vorbiți de spălare sau de dezinfecție? Dezinfecție. În primul rând, este indicat să aplicăm un produs dezinfectant sau antiseptic, cum se mai numește, prin frecare, da, prin frecarea încheieturilor, zonelor mai puțin accesibile dintre degete, să zicem, de la 15 până la 60, maxim 60 de secunde. Datorită contactului direct dintre substanță și piele, este indicat ca produsul pe care îl folosim să conțină și substanțe de hidratare, care nu usucă pielea. Este foarte important.
După aplicarea produsului și frecarea mâinilor timp de 60 de secunde, putem folosi mâinile în siguranță, deoarece în 60 de secunde sunt inactivați germenii patogeni și suntem deci în siguranță. Deci este indicat, într-adevăr, sunt anumite persoane care au pielea sensibilă, să se aplice o dată sau de 2 ori pe zi o cremă hidratantă care intră foarte bine, hrănește pielea pentru a preveni uscarea acestea în cazul utilizărilor frecvente, cum ar fi în domeniul profesional, în care aplicarea produsului poate să fie și extrem de frecvent, până la 20-30 de ori pe zi. Și de aceea, așa cum spuneam mai devreme, chiar și populația a ajuns să folosească produsele dezinfectante și antiseptice în mare măsură ca și utilizatorii profesionali, pentru a ne proteja, bineînțeles. Vreau să vă întreb dacă este importantă cantitatea produsului folosit. Dezinfectantele de mâini sunt testate conform unor standarde europene. Unul dintre ele este cel care menționează cantitatea obligatorie care se utilizează pentru o aplicare. Deci există standard care menționează, poate fi 3 ml, poate fi 5 ml. Depinde de produsul pe care îl utilizați. Pentru că, așa cum ați spus, este o cerere foarte mare, riscăm ca pe piață să se strecoare și produse contrafăcute. Cum alegem acel produs potrivit, care își duce rolul până la capăt? Este foarte important să citim eticheta produsului. Pe etichetă, conform normelor, care, bineînțeles, trebuie să fie redactată și în limba română, este obligatoriu să se menționeze ingredientele, substanțele active ce conține produsul, care este gradul lui de toxicitate, care sunt germenii pe care îi inactivează. Mare atenție, pentru că există produse pe piață care au numai activitate asupra bacteriilor, adică denumite bactericide, iar ele sunt comercializate ca fiind eficiente inclusiv asupra virusurilor. Chiar dacă sunt pe bază de alcooli, faptul că nu sunt testate, asta nu înseamnă că ele pot fi 100% eficiente. În al doilea rând, există pe etichetă, sunt menționate, cum am spus, substanțele active, care este compoziția și concentrația lor, proveniența produsului și testele care sunt făcute. Bineînțeles că noi care suntem obișnuiți cu a citi aceste etichete, știm în momentul în care vedem un standard, un test care este de fapt un standard european, care este aplicat și în România, are echivalență și în România, ne dăm seama imediat de cât de eficient este produsul. Și pot să vă dau un exemplu, dacă doriți să intrăm în niște detalii. Există produse care sunt testate pentru activitatea asupra bacteriilor, să zicem. Dacă prezintă un standard european care este, să zicem, 1040 sau 1275, este un standard de bază. Dacă prezintă un standard 13727, să zicem, este un standard care deja se aplică pe suprafețe în condiții de practică, adică în condițiile în care noi ne desfășurăm activitatea. Primul standard este cel care testează produsele în condiții de laborator, deci sunt condiții de testare mult mai facile, mai ușoare, să zicem. Toate acestea sunt prezentate în legislație, ele există, le puteți consulta, ele sunt menționate în foarte multe documente specifice, dar și pe site-urile de specialitate. Și, bineînțeles, sunt menționate și pe site-ul nostru.
care conține informații nu numai despre produse, ci și despre cum trebuie să ne dezinfectăm, care sunt produsele recomandate, dacă pot fi utilizate atât de adulți cât și de copii, sau dacă pot fi utilizate în cabinetele veterinare, că și aici este o cerere foarte mare. Deci toate aceste informații le puteți găsi pe site-ul nostru, dar și altor companii care se ocupă de punerea pe piață a produselor de foarte mulți ani și au experiență. Vă mulțumesc mult pentru prezență și pentru că ne explicați lucruri complicate într-o manieră pe care o putem parcurge și noi și o putem înțelege ușor. Vă mulțumesc și eu pentru invitație și sperăm într-o revedere cât mai rapidă. Și sănătoasă. Da, mulțumesc sigur. din suflet. Vă mulțumesc și vouă, dar nu plecați pentru că noi continuăm Medita Mensana.